Mă numesc Băcilă Răzvan, am 30 de ani, conduc business-ul Embu Coffee and Roastery din 2016. Din 2019 până în prezent am avut o creștere de aproximativ 450%. În primul rând, ideea de a fi de la mic întreprinzător un antreprenor din punct de vedere legal. Apoi, în al doilea rând, au fost deschiderea locațiilor și acumularea de experiență în acest domeniu al cafelei. Din 2019, de când am deschis prăjitoria, am deschis încă 3 locații în 3 facultăți, iar în 2017 am deschis primele 2 locații în facultatea de mecanică și la Julius Mor. Momentan încercăm să ne diferențiem pe partea de profesionalism în zona de customer service, iar în zona de cafea de specialitate încercăm să aducem cele mai fresh cropuri din recoltele fermierilor. Zona de quality control să fie la cel mai înalt nivel, iar scalarea business-ului în zona de multi-stores și pe partea de franciză. Profesionalismul și promptitudinea. Pentru aceste 2 calități, în primul rând, neavând foarte mult timp la dispoziție sau fiind timpul foarte împărțit în foarte multe zone, în maniera asta de a fi antreprenor, nu avem timp să ne gândim, să tot scriem sau așa, scriem odată un mesaj agenției sau cerem ajutorul, iar răspunsul să fie destul de rapid sau prompt pentru a putea rezolva problema sau a răspunde întrebărilor.